Salutare tuturor din nou! Astăzi, v-am spus, o să ne jucăm un joc preferat de al meu, care este YouTuber Live. Care, v-am zis că o să ne jucăm și Granville, dar am propus altceva. Haideți să începem. Prima dată o să fim pe... O să intrăm prima dată și știți, v-am spus că în ziua de astăzi 3 videoclipuri o să apară. Prima dată cel cu Fortnite, tot cu Mihai, după aia Arsenalul și YouTuber Live. Așa, uitați-l iar aici. Nu m-am mai jucat YouTuber Live, dar m-am mai jucat un fel de YouTuber Simulator. Da, știu jocul ăla, am mai văzut. Da, l-am mai văzut. Climb. This is your apartment. Here you will upload your videos, become a famous YouTuber. Once you're rich, you can buy bigger apartments. Așa, components. Proven you will. Perfect. Așa. Run! Mă duc la shop. Ce comul ăla? Săracul. Ce fac aici? Mă duc să-mi iau un microfon! Novo microfon? Mi l-au pe ăsta de 500. Și cât bani mai am? Pa! Mihai, tu te-ai mai jucat? Nu, este și pentru mine prima oară. Dar de aceea am vrut să ne jucăm, că este o nouă experiență pentru amândoi. Aha. The Murder 2 e primul joc, cred. Stai, nu, mai întâi trebuie să faci un pat. To increase your energy level, sleep in the bed. Suprem. Poți să-i dai cut și tot felul. Ce haiose. Mood, play on the arcade. To increase your hunger, purchase some Prost. from the fridge. Ce să cumpăr? Am 50 de ăștia. Niște lăptișori. Uploading. Până atunci, până fac uploading-ul. Yes, eu am ieșit afară. Unde ești, Mihai? Îmi vine să pun punct ca pe Fortnite. Am 1000 de subscriber și aveam 0. The Murder 2 189. Mamă, câți bănuți strâng. Dar unde ești tu? Phones. Am 1632 de... alea. Spam? Tot Murder 2. Mamă, trebuie să dau spam pe ăsta. 79.1%. Wonderful. 86 puncte. Mamă, de-aia sunt aceleași imagini. N-are logică asta prea mult. Recording 55 editing. Upload and publish. Upload and publish. Will take a few seconds to upload. Mi-e fomică. Bag aici pizza. De ce îmi costă? De ce îmi costă mâncarea? Bag un hunger. Apas the hunger. Niam, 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 niam. Views 2000. O să la un boss, ca să știi. Dar știți că e mai bine vă luați două pizza de 20 de bănuți decât să vă luați un număr de 15 cu 50. Uite un silver diamond. Mă bat cu un boss. Dar cum te bați? Că am uitat să zic că trebuia să vii, dar mă rog. Stai un pic să te ieși din apartament un pic. Stai o secundă, că... Stai, ies acum. Your work will be lost. Oricum n-am avut muncă. Aoleo. Unde? Da, te văd. Iau!
ți-am ascuns fața, Mihai, deoarece trebuie să am mai închis, ți-am închis fața deoarece trebuie să mai, înțelegi tu, să mai, când îmi arată silver sau așa, ce să-mi iau? Novo PC costă prea mult PC-ul. Eu îl iau, l-am luat. 14 milioane, 5.6 billion pentru un PC. Mamă, cred că trebuie să stai nu știu cât să te joci jocul. Mi-a luat 9 miliarde pentru un PC. What the hell? Nici nu arată atât de tare. Monitor, nu? brilliant. Mi-a luat monitorul ăla de o... Bă, dar de ce mereu e același joc și aceleași imagini? 750 ce e ăsta? Nu știu ce e ăsta. Eh. De telecomandă, un iPhone... un keyboard! Da, nu-mi cumpăr nimic, că încă n-avem bani Felix, nu? Eu am 163, am avut 1163, dar mi-am dat pentru ăla. Un facecam? Nu știu. Acum trebuie, mi-arată now exit your apartment, că am dat live mai devreme la apartament. Gâl. Bagă. Bănuți, bagă bănuți. Am 1126 și 3345 de subscriberi. Chiar, e mai bine, am mai mulți subscriberi în joc decât în viața reală. Sper să se strângă atâția subscriberi pe canalul meu. Wi-Fi router, am primit un Wi-Fi router, great. You Da. can place that down by clicking backpack in build. You know everything you have to know. Good luck with becoming the biggest YouTuber in the world. Thanks for completing the tutorial, așa. Am un Wi-Fi router, lol. Oh, dar unde ești tu? Eu acum am... La mine în apartament, n-ai cum să intri la mine în apartament, din păcate. Câți bănuți strâng? Hai, bag aici bănuți. Dar ce-s aici? Camere de filmat? Camere de filmat. Am 2232. Sabic, mă gândesc unde să-mi pun Wi-Fi routerul. Dar ce e Wi-Fi routerul? Unde e? R-Rotate router. Zice, îl voi pune aici. Pus un Wi-Fi router. Uite keyboard. Eu pun un videoclip din nou. Este... Eu am toate de la Novo aproape. Am nevoie de 10.000 de subscriberi și acest joc este trending, Cops and Robbers. Și eu chiar vreau să strâng cam cât subscriberi am acum. Am mai mulți subscriberi în joc, asta e logic, decât în viața reală, dar sper să se strângă atâția în câtva timp. 4862 la mine pe canal. Am încercat să completez Supreme! Mi-a dat Supreme! Acum trebuie să dau cap. Magnific. 99.8 69.6 Stai, 69. Niam. Mă să mănânc și eu. Pițuca. Mai bine, da, bei apă, că costă și cel mai puțin și e și cea mai bună, că pizza costă 20, apa, deci pizza costă, milk-ul costă 10, costă 20 și îți dă 10. Și dacă iei două ape care te costă 10, faci cât un milk. Deci e mult mai bun. Dar cum să-mi iau de asta energie? Nu știu cum. De subscriber, o să fac un nou videoclip imediat. Mai întâi să mă joc un pic la arcade-ul meu de 2 bani. Păi așa e și al meu. Suprem. Mamă, 94! Era cât pe ce să fac cel mai bine. Am făcut 94 la 1.
Eu am făcut 94 când am băgat efectele să dau cut. Stai că mă concentrez. La ultimul mereu dau edit prost. Deci am dat 94 atunci când trebuie să-i dau cut. Aproape fac 10.000 de subscriberi. Și sper să fac atâta și în viața reală chiar. Mi-aș dori și eu să fie la fel pentru tine, dar din păcate e foarte greu. Că nu prea sunt mulți abonați ca pe planeta asta. 87, cel mai mult la cut am avut 94. Câți bani ai? Să spui și mie câți bani ai. 3863. Și pe mine un pic. Să ajung și eu la atât acum. Stai imediat, că oricum mai primesc bani dintr-un videoclip. Eu cred că o să-mi cumpăr un PC nou. Dar ce faci la telefoane? Mamă, bă, frate, cât costă cel mai prost telefon? 50 de capa. Ești din apartament. Am ieșit. Vină după mine. Nu, cumpără. Intermission. Ce face intermission-ul? Subs. My brother. Haide, intră. Băi, lasă-mă. Nu mă lasă ăsta. Lasă-mă! Nu! N-am reușit să intru. Trebuie să dai follow us. Am 6290